V-ați văzut? Am văzut. M-am văzut în lampa care o are domnul doctor deasupra scaunului. Eu am bruxism și mi tocisem dinții, ca să zic așa, destul de mult. Și atunci următoarea procedură, ca să pot să am o mușcătură fără durere, ar fi fost această intervenție de a-mi pune fațetă. M-a convins domnul doctor Roca că ar trebui să merg mai departe cu procedura aceasta. Nu era foarte grav, adică dinții nu erau foarte afectați. Mă puteam descurca cu ce aveam, dar explicându-mi care ar fi pașii de urmat, m-am zis că nu ar trebui să mai aștept foarte mult. Chiar mă uitam admirativ la alții care aveau un zâmbet perfect. Și cred că acum 6 luni am venit prima dată la domnul doctor. Mi-a făcut un CT. Am stat de vorbă, mi-a spus care ar fi variantele pentru ce nevoie aveam eu. Mi-a explicat despre procedura cu punere de fațete și până să punem în practică fațetele, eu având bruxism, mi-a zis că ar trebui totuși să încercăm o gutieră pe care să o port vreo 3 luni de zile, ca să-mi detensionez musculatura obrajilor. Mă rog, și îmi dăduse domnul doctor acolo și pe YouTube. Era un program de masaj. Am încercat, dar nu mi-a reușit pe fiecare seară să-l fac. Păi în momentul când a început pur și simplu procedura pentru fațete, cam o lună de zile a durat. Pentru că este mai întâi pilirea, s-a hotărât ca mai întâi să începem cu partea de sus. S-au pilit, s-a pus provizoriu pentru o săptămână, după care au început jos, s-a lăsat 2 săptămâni, adică procedura nu este pe repede înainte, tocmai ca să se acomodeze un pic și dantura și creierul. Mi-a fost un pic de teamă, de asta domnul doctor în timpul procedurii face niște pauze și îmi spunea, dacă aveți nevoie puteți merge la baie. Și prima dată am zis să nu merg, tocmai ca să nu mă văd, că știam ce înseamnă pilirea aceasta, dar domnul doctor a zis că nu o să fie o pilire foarte mare, foarte agresivă. M-am văzut în lampa care o are domnul doctor deasupra scaunului. Da. La început am fost destul de sceptică, dar m-am convins că rezultatul o să depășească toate emoțiile. Rezultatul a meritat, da. Rezultatul a meritat și îmi place că este un rezultat natural. Decizia am luat-o împreună cu domnul doctor, că am zis că dânsul știe mai bine sau cel puțin poate să mă îndrume mai bine și mai corect, să nu fie ceva exagerat. Și atunci dânsul a zis că este foarte ok ce am ales, nuanța de culoare. Și forma ne-a ieșit din prima. Nu a trebuit să încercăm prea mult. Pur și simplu am trecut prin fața clinicii pe Văcărești, am văzut-o, am sunat, am făcut o programare și așa a început toată. Adică nu aveam nu-mi recomandase nimeni, nu știam, pur și simplu. Iar domnul doctor este un om foarte, foarte cald și îți explică toate procedurile înainte, te liniștește. Asta e un lucru foarte bun, pentru că tu nu știi la ce să te aștepți și atunci, explicându-ți înainte toți pașii, deja știi cam ce ar fi și parcă te mai relaxezi așa un pic, nu mai ești atât de stresat, că la dentist nu este tot timpul cea mai fericită experiență.